Valorile termice vor continua să crească și vor fi apropiate de mediile climatologice ale perioadei în cea mai mare parte a țării. Media regională în zona Moldovei va consta în maxime cuprinse între minus 5 și minus 3 grade și minime între minus 12 și minus 9 grade. Probabilitatea pentru precipitații va fi ridicată în cea mai mare parte a timpului. În restul țării, temperaturile maxime se vor încadra între minus 1 și 8 grade Celsius, cu cele mai ridicate valori în Dobrogea, iar cele minime vor fi cuprinse în general între minus 9 și 1 grad. În regiunile intracarpatice cerul va fi mai mult noros și vor fi precipitații în general slabe cantitativ. Ziua acestea se vor semnala pe arii relativ extinse, predominant sub formă de ninsoare și lapoviță, iar noaptea va ninge local. În celelalte regiuni, înorările vor fi temporare și precipitațiile slabe, mixte, se vor semnala local în Oltenia și pe arii restrânse în rest. Local în sud-vestul, centrul și nord-estul țării și izolat în rest se va produce polei. La munte va ninge, iar vântul va avea intensificări viscolind temporar ninsoarea și spulberând zăpada. În celelalte regiuni, intensificările de vânt vor fi sporadice și la cote mai reduse.